Bună seara, am revenit din nou. Pentru că am zis să mai vorbesc cu voi. Tot în mașină sunt. Tot aștept. Vreau să-mi spuneți, vă rog frumos, ce ați fi făcut voi dacă ați fi văzut, mă refer acum la femei, ce ați fi făcut voi dacă ați fi văzut că soțul vostru ar fi atacat de către un necunoscut? Vreau să aștept întrebările voastre aici, pentru că, credeți-mă, sunt foarte dezamăgită că trăiesc în România. Iubesc România, dar asemenea nebunii, credeți-mă că nu am mai văzut de foarte mult timp și nici nu-mi doresc să mai văd și nici nu-mi doresc să treceți prin ce am trecut eu astăzi. Este foarte greu pentru că, credeți-mă, copilul meu a asistat la așa ceva și nu vreau să pățească ceva, nu vreau să rămână cu traume după acest incident. Vreau ca poliția română să-și facă datoria până la capăt, pentru că știu că poliția română își duc problemele până la capăt. Am încredere în poliția română. Dar credeți-mă că m-am simțit astăzi ca într-o junglă. Ca într-o junglă. Soțul meu este la spital. Uitați, sunt la spital, aștept. Nu pot să intru din cauza coronavirus. Îl aștept. Îi se fac toate investigațiile, radiografii, tomografii. Rebecca este la mama acasă, a venit sora mea și a luat-o. Dar nu mi se pare corect și normal ceea ce se întâmplă, dragilor, la noi în țară. Nu mi se pare corect și normal. În ce lume am ajuns să trăim? În ce lume am ajuns să trăim? În junglă suntem. Mâine, poi mâine ne omoară lumea pe stradă. Nu putem să mai ieșim să cumpărăm ceva, că ne omoară lumea pe stradă. Ne dă în cap. Pentru ce? Pentru ce? Că nu te lasă să te bagi de pe o bandă pe alta. Deci nu, este de domeniul imposibilului ce s-a întâmplat astăzi. Credeți-mă, este strigător la cer să vezi un om, parcă era ca un leu scăpat din cușcă. Deci ca un leu scăpat din cușcă. Așa făcea, ca un leu scăpat din cușcă. Nu doresc la nimeni să pățească ce am pățit eu. Nu doresc la nimeni să treacă prin ce am trecut eu. Este foarte greu. Este foarte greu. Se poate întâmpla oriunde, nu neapărat că ne aflam în cartierul Dristor. Se poate întâmpla oriunde.
Soțul meu are răni foarte multe. În jurul feței, la cap. Mie deja mi este foarte rău. Nu mai am putere nici să vorbesc. Deci nu mai am putere nici să vorbesc. Nu mai am putere. Sunt traumatizată și eu. Sunt efectiv traumatizată. Da, dragilor, vă mai țin la curent când o să aflu starea soțului meu și ne auzim mai târziu. Vă pup și vă doresc o seară liniștită și, credeți-mă, feriți-vă cât puteți de oameni fără scrupule. Vă pup!